dispozitivele fabricate de cei peste 80 de angajați ai firmei IP Automatic Design urmează un traseu bine stabilit. Totul începe cu preluarea comenzilor și a detaliilor tehnice. În biroul de proiectare, dispozitivele încep să capete forme tridimensionale, făcându-se trecerea spre următoarele etape de producție. Alegerea materialelor este de importanță maximă pentru continuarea proceselor de producție. Datorită complexității dispozitivelor, execuția lor este asistată de o simulare pe computer. Firma dispune de echipamente moderne pentru toată gama de prelucrări în metal. Mașinile cu comandă numerică îndeplinesc sarcini complexe, angajații verificând îndeaproape fiecare component în lucru. În laboratorul de testare a dispozitivelor se verifică respectarea parametrilor tehnici și de calitate impuși de beneficiar. Doar după ce oamenii din laborator dau verdictul, părțile ce compun un dispozitiv trec în faza de asamblare și testare de producție. Dispozitivele fiind unicat, gradul de complexitate impune grijă maximă pentru pregătirea lor înainte de a fi livrate clienților. Firma IP Automatic Design are și o soră, IP Art Plus Design, ce produce elemente din plastic pentru diferite domenii de activitate. Târgurile de profil din industria de prelucrare a metalelor sunt ideale pentru ca firma IP Automatic Design să-și prezinte dispozitivele cu un înalt grad de precizie și calitate potențialilor clienți din țară și străinătate. Capitalul de bază îl reprezintă oamenii pricepuți.